Dragii noștri prieteni, bună seara! Începem un nou sezon de emisiuni furtunoase pentru că vrem să vă aducem o înaltă cunoaștere și să vă dăm cei mai informați, cei mai pregătiți și cei mai experimentați oameni pe care această minunată țară îi deține. Și începem acest sezon cu Gabriela Braniște pentru că ea în continuu experimentează viața la țară în Aposenie de poveste pe care de asemenea găsiți și site-ul aposenii cu 3di de poveste.ro unde ea verifică ceea ce vorbește, ceea ce spune ca teorie, ca filozofie, ca lucruri pe care noi să le facem în viață, direcții, practici, ea le verifică cum natura o aranjează, o echilibrează, o însănătoșește acolo în Apuseni. Și în această seară vrem să vă oferim o emisiune pentru aceia care sunt pregătiți și au toată armata pregătită să primească niște lucruri extraordinare. Și anume, cum acest spirit al nostru, cum acest suflet al nostru trăiește în acest corp și cum prin corp el din când în când mai este modificat, mai este influențat de natura alimentației noastre. Și cu toții știm că atunci și oricine poate experimenta că dacă o lună de zile mâncăm procesat, rafinat și industrializat, voința noastră, capacitatea de creație și așa mai departe, alte procese cognitive, dar și biologice, fizice, se duc în repaus și chiar nu apucăm să experimentăm cu toată ființa noastră viața. Ei bine, dacă ne apucăm și împreună cu Gabriela Braniște experimentăm ceea ce ea va postula în această seară, o să vedem că funcțiile noastre interioare se pregătesc de o lume nouă, de o lume sacră, interioară, cu un imens potențial divin dinăuntrul nostru. Și pentru că pregătim această structură fiziologică să susțină tot ceea ce ne spune sufletul și divinitatea să facem întru totul, fără să avem obstacole, opreliști, fără să fim bolnăvicioși și cocârjiți și abătuți și letargici, ci să luăm viața cu cea mai mare speranță, optimism și putere ca să dăruim ei ceea ce am primit deja de la ea. Gabriela Braniște, din nou, nu ne-am văzut de un an de zile aproape aici pe YouTube și îți mulțumesc foarte mult că ne oferi această șansă să expui din tot ceea ce tu faci în această mirifică zonă în care tu stai și în continuare sunt profund surprins cum tu poți să reziști în a avea grijă de o imensă gospodărie plină de viață care mișună și care îți oferă cele mai bune decizii. Bună seara! Bună seara! Mă bucur că ai curajul să abordăm astfel de subiecte. Se pare că în aceste momente de colaps apocaliptic se nasc eroi. Și o eroină din ce în ce mai mult ai devenit. Și din acest motiv, oamenii care te cunosc, care te știu, care te caută, sunt foarte bine orientați și ghidați, pentru că am avut feedback-ul din multe surse că îi pregătești corespunzător în drumul lor spre sănătate. Cum cântărim în această seară lumea spirituală și lumea biologică, fiziologică a trupului nostru? Dăm voie să particip la cizelarea ta ca erou și să îți explic conceptul de aliment și conceptul de hrană. Sunt două concepte totale diferite. Aliment provine din alimani, a limăni, a găzdui, iar hrana este, în esență, harul nostru, pentru că noi suntem Hristoși. Și fiecare prunc ce se naște în spațiul Carpato-Danubiano-Pontic este hăruit cu har de la harana divină din calea lactee, adică laptele matern. În consecință, cuvântul harană și hrană, har, este potrivit pentru a defini ceea ce noi consumăm. Fie fotoni, fie lapte de capră. Subiectul este într-adevăr de zile mari, cum spunea Moșonul,
Două concepte științifice primordiale stau la baza subiectului abordat în această întâlnire: biodisponibilitate și metabolism. Eu am creionat întrebări pentru ca telespectatorul să decidă de la începutul emisiunii dacă rămâne în compania noastră sau nu. Este foarte important pentru că omul de astăzi este efectiv în luptă. Este luptător, are acest. Este foarte dureros pentru omul de astăzi, care se consideră liber, să realizeze un slalom părind informație și are nevoie de certitudine, are nevoie de un mental extrem de puternic și are nevoie de rețele neuronale pentru a ști să culeagă din marea informațională, din oceanul informațional, acea informație care îi servește cu adevărat. De aceea eu am creionat aceste întrebări pentru ca el să nu-și piardă timpul dacă nu este interesat de subiect. Prima întrebare: care este originea hranei pe care omul de astăzi o consumă? A doua întrebare: trebuie să reconsiderăm conceptul de hrană. Ființa umană se hrănește cu microbiom. Care este diferența între a ucide o vacă și a ucide o varză? Ce este glicația? Cum am fost păcăliți să consumăm fibre? Cum am fost manipulați să ne alimentăm maladiile, dar nu am fost educați să ne hrănim trupul și mintea? Ce este apa metabolic naturală produsă de corpul uman? Ce este diabetul hepatogen? Legătura dintre ficat și diabetul de tip 2. Ce este hipertensiunea carbofilă? Există o dimensiune psihologică a hranei? Dacă nu suntem erbivore, de ce suntem îndemnați să consumăm hrană pentru erbivore? Medicina de 200 de ani este o medicină pentru erbivore? Vorbim despre veganism sau o dietă exclusivist glucozică? Omul este dependent, în adevăratul sens al cuvântului, de carbohidrați. Care este diferența între carbohidrații simpli absorbiți imediat de corp și carbohidrații complexi din vegetale și cereale? Care sunt carbohidrații simpli esențiali cu care am fost proiectați să funcționăm? Am înțeles seta de sare? Și ultima întrebare: noi suntem astăzi asigurați de știința medicală sau suntem nevoiți de circumstanțe să realizăm propria informare, selecție informațională, expertiză și experimentare, devenind astfel proprii noștri medici? Acestea sunt subtemele subiectul pe care îl vom aborda în această seară. Cu toate Dacă îmi acestea, permiți, te te rog, rog. cu toate acestea, răspunsurile care vor veni la aceste întrebări, e bine ca oamenii să știe, care văd această emisiune, că îi îmbunătățesc la nivel molecular și subcelular, ca toată compoziția celulei lor să funcționeze pentru a capta această lumină cosmică pe care noi o avem în continuu de jur împrejurul nostru. Și acest upgrade care tu îl faci, această îmbunătățire, această performanță a omului care el se va îmbrăca cu ea datorită răspunsurilor tale, va servi doar acelora care sunt pregătiți să facă ieșirea din consumul sau din consumerismul produselor comerciale într-o nouă realitate care o să-i permită să ajungă la această îmbunătățire. Am trecut de la consumul principal de hrană la o dominație a carbohidraților din zahăr și amidon în dieta noastră. Carbohidrații nu sunt esențiali în hrănire. Când un element nu este esențial în alimentație, organismul nu are nevoie de el. Din punct de vedere evoluționar și genetic, carbohidrații nu sunt biodisponibili în funcționarea metabolică a unui organism uman. Să nu uităm în niciun moment că cele două idei principale sunt biodisponibilitate și metabolism. Omul are nevoie de hrană și superhrană esențiale în supraviețuire, fără de care se va îmbolnăvi.
Superhrana este reprezentată de lumină, fotoni solari și lunari, apă biologic disponibilă hidratantă intracelular și apă biologic pură sau apă proteică. Hrana este reprezentată de grăsimi, proteine, minerale și electroliți, oligoelemente și vitamine. Carbohidrații nu sunt esențiali pentru supraviețuire, mai mult, carbohidrații vor conduce la obezitate și maladie. Unica maladie a omului modern este reprezentată de otrăvirea cu plante și carbohidrați procesați. Modul de viață paleochetogenic va acționa în două direcții. Prima direcție este eliminarea carbohidraților și a plantelor, iar cea de-a doua direcție este aportul de grăsimi care va declanșa genetic-biologic sațietatea evoluționară. Mai simplu, va satura foamea speciei. Aceasta este o idee de secolul 50. Piatra de temelie pe care se sprijină hrana și superhrana, piatra de temelie a biologiei umane este sarea. Sarea ne reglează setea. Sarea reglează gestiunea fluidelor. Sarea reglează volumul sângelui. Sarea reglează volumul țesuturilor și tensiunea arterială. Sarea reglează majoritatea electronilor și ionilor din corp. Sarea vie reglează potasiul, magneziul și calciul din organism. Sarea vie este lanțul electrolitic unic cu care specia umană a evoluat. Sarea va înlătura orice deficiență minerală. Mineralele ancestrale sunt în sarea vie și nu în așa numita apă mineralizată. Apa devine, într-adevăr, mineralizată în momentul în care îi adăugăm sare. Atâta timp cât consumi sare, iar sodiul este adăugat permanent, nu vei suferi niciodată de hiponatremie, maladie bazal-structurală, din care va deriva un număr impresionant de disfuncții. Sarea este crucială pentru supraviețuire, este superhrană. În istoria evolutivă a speciei umane am fost vânători de sare. Sarea a fost mai prețioasă decât aurul. Și cu toate acestea, cum este posibil să devină dintr-o dată inamicul omului? Sarea vie este esențială pentru a fi uman. Iar această idee este o altă idee de secolul 50. Ne-am dezumanizat și datorită faptului că cineva ne-a inoculat ideea acum că sarea este dăunătoare pentru noi. Păi toată medicina convențională este în direcția aceasta și mă bucur că ai adus discuția sării și grăsimilor, pentru că zic că e util să facem lumina asupra căror tipuri de sare, pentru că sunt cunoscute în mediile în care trăim zeci de tipuri de sare și de sodiu. Iar oamenii au preconcepția, programul social că sarea pe care ei o consumă la masă, sarea fină, cu diferite părți de aluminiu sau antiaglomeranți în ea, este una utilă. Dar bănuiesc că nu despre aceea vorbești și Cu siguranță vorbesc despre sarea vie, sarea neprocesată, care păstrează întregul lanț de minerale, pentru că aceasta este baza, piatra de temelie a evoluției umane. Este vital să consumăm cantități considerabile de sare vie ancestrală. Corpul uman este conceput pentru a regla excesul de sare, dar nu este construit pentru a se echilibra în cazul deficienței de sare. Lipsa sării din organism va conduce la constipație, una dintre cele mai periculoase maladii, iar această lipsă a defecației paleoregești va conduce la rebarbotarea deșeurilor în sânge și creier. Un individ constipat este un individ al cărui creier se amestecă rețele neuronale și toxine. Consumul de carbohidrați conduce inevitabil la constipație. Dacă însă consumăm sare, suficientă sare, dacă eliminăm carbohidrații și, evident, ne hrănim cu grăsimi vii, ancestrale, corpul se va elibera, deoarece sarea extrage lichidul. Astfel se reduce edemul periferic sau retenția de apă. Atenție! Apa reținută, care conduce la formarea edemului periferic, este o apă intercelulară. Este o apă destructurată și nehidratantă intracelular, nedisponibilă biologic. Este o apă care nu reușește să pătrunde în interiorul celulei și este reținută astfel în mediul intercelular. Deci eu mă refer la apa deshidratantă, adică apa care se consumă
din comerț. Știu că ai pe canalele tale de Telegram, pe Cuvântul Viu și pe Știința Moșionică, mai multe videouri și verificări cu diferite forme și surse și geometrii ale apei. Uh, Ai promovat în ultimii ani această apă cu moleculă intracelulară pe care știu că și tu o faci și prin eliminarea deuteriumului, cât și apa de ploaie Nu, pe nu, care... nu, nu, nu. Este o apă cu moleculă hexagonală și nu și eu o fac. Eu sunt singura care o fac în România și singura care am propus în urmă cu aproximativ 4 ani acest mod de a ne prepara apa. De altfel, așa a și început povestea moșonului și împreună cu moșonul am decis să oferim României această informație care, din păcate, există de foarte mult timp, dar nu se abordează. Uh, nu este un subiect, deși în esență este uh, principal, este primordial, nu se abordează în spațiul nostru. Te rog. Vreau să facem lumină ce fel de sare să cumpere și de unde oamenii, pentru că în continuare rămâne o enigmă și un mister care sare e bună, pentru că sunt multe speculații vehiculate în media și în tot fluxul acesta informatic, și ce fel de grăsimi, pentru că sunt necesare pentru oameni să le cunoască. Sigur, vorbim despre sarea neprocesată. De altfel, uh, această sare se culege. Pentru a beneficia de această sare, pentru a mă bucura de această sare, eu consum 3 tipuri de sare din munții românești. Am călătorit în zonele respective și m-am luptat cu munții pentru această sare. Vorbesc despre cea mai veche sare din România. Din păcate, nu voi face publică această informație în mass media. Cei care participă la cursurile Academy dețin informația, însă eu nu o pot lansa în mass media pentru că s-ar crea o busculadă. Știu că este un mic muzeu la salina de la Târgu Ocna, undeva înainte de intrarea în salină, și acolo, pe una din foile acelea scrise prin 1970, când au făcut ei muzeul și salina, când au deschis-o publicului, în care recomandarea celor de atunci cu privire la folosirea sării erau aproximativ 20-25 de grame de sare pe zi, pentru că ei scriau undeva între 5 de kilograme anual și maxim 10 kg de om anual consumarea sării. Și ei promovau sarea de salină ca fiind ceea ce era disponibil atunci, și la un simplu calcul un om are de mâncat aproximativ 5 lingurițe de sare zilnic ca să poată să-și întrețină funcțiile biologice. Tu iei mai multă, consumi mai multă sau mai puțin? Depinde de zi și depinde de alimentele pe care le consum și, evident, depinde de cantitatea de apă pe care o consum în conformitate cu activitatea fizică. Este un lanț pentru că uh, în acest moment eu nu mai am nevoie de vreun reglaj. Eu consum sare de câțiva ani buni, de asemenea consum apă cu moleculă hexagonală, consum apă de ploaie, pentru că, într-adevăr, mineralele din sare se desfac în apa de ploaie. Apa de ploaie este cea care dizolvă minereul, dacă ne putem exprima astfel. Um, Consum sare la orice masă și această sare o consum din belșug. Nu am calculat niciodată ce cantitate de sare consum și cred că este inapropiat din partea oricui, chiar și medic, să ofere vreun indice, pentru că sarea este o simțire. Uh, Sarea este un element pe care îl consumi în funcție de
uh, ceea ce tu ești. Nu putem recomanda nimănui. Uh, Nici apă nu putem recomanda în ce cantitate să poată fi consumată această apă. Cu siguranță, de aceea spuneam, ultima întrebare din cele 18, ne mai putem lăsa în brațele medicinei, a nutriționiștilor și a sfătuitorilor, a tuturor acestor guru, sau este nevoie să realizăm noi înșine o expertiză, o cercetare, experiențele noastre concret senzoriale pentru a deveni proprii noștri medici? De aceea fiecare om va consuma cantitatea de apă, cantitatea de sare, până la momentul în care se ajunge la un reglaj. Din acel moment, cantitățile sunt diferite. Este o întreagă știință. Oricine a verificat, care a avut de-a face cu medicina convențională, că la orice perfuzie se dă apă cu sare sau soluție izotonică 0,9% și adică 9 grame la 1000 de grame de apă, și acolo se pune sare, e cam singura formă prin care medicina convențională pune în om sare și omul își revine din leșin sau din alte probleme fizice. Și aproximativ 3 litri sau 27 de grame de sare intrate în sânge, mare parte din vitalitatea omului și-a revenit. Și atunci realizăm că 27 de grame este adică o doză mare pentru noi să ne gândim, pentru cei care sunt la început. Însă pentru oameni care sunt pregătiți, e clar că în orice aspect al medicinei convenționale pe toată planeta se folosesc cam 3 kg de apă cu 9 grame fiecare kilogram, deci 27 de grame ca să se repare o condiție letargică a omului. Și îți mulțumesc foarte mult că ai intrat în acest subiect. Vreau să continuăm cu întrebările tale pentru că sunt performanța omului care o poate căpăta în această seară cu tine. De altfel, pentru a completa și a concluziona și a încheia subiectul sării, eu am creionat câteva idei care sunt efectiv idei principale și mai mult de atât. Am spus că sarea este crucială pentru supraviețuire și în evoluția speciei umane noi am fost vânători de sare. De asemenea, piatra de temelie a biologiei umane este sarea. Cine revede emisiunea și notează aceste idei, înțelege cu adevărat, prin această geometrie a frazei și prin modul în care eu am construit propoziția, importanța primordială a sării. Sarea reglează în sine întregul metabolism și sarea reprezintă lanțul electrolitic unic cu care specia umană a evoluat. Nu poate fi completat, nu poate fi spus mai departe nimic. Nu avem cu ce să completăm. Sunt câteva fraze absolut complete, definitorii pentru acest concept de sare. Cine este pregătit, cine este capabil să le înțeleagă, aceste fraze pot reprezenta, știu eu, Biblia sării. Cu aceste fraze am conchis și am oferit o imagine absolută a ceea ce reprezintă conceptul de sare. Revenind la întrebări, continuăm subiectul, bineînțeles, cu această nebunie, pentru că este o nebunie să credem că plantele sunt periculoase pentru sănătatea noastră și, cu toate acestea, se necesită o logică. Plantele constituie regnul vegetal. Planta nu se poate mișca și unicul mecanism de apărare este otrava pe care o concentrează în mod special în semințe. Plantele pe care astăzi le utilizăm în consumație, cu toată varietatea și diversitatea savorilor și a dulceții gustului, nu au existat în urmă cu 50-100 de ani. De fapt,
Nici o legumă și nici un fruct nu au existat acum aproximativ 4.000 de ani. Bineînțeles că voi utiliza exemple pentru a înțelege ce reprezintă, în esență, glicația. Avem nevoie de o poveste pentru a înțelege realitatea și avem nevoie de un adevăr pe care l-am desprins din exemple. La finele anilor 90, cercetătorii botaniști din Olanda au identificat gena care conferea gustul amar al verzei de Bruxelles. Au înlăturat această genă și au creat o clonă cu gust dulce, de dimensiuni mult mai mari și rezistente la boli. Boala este o amprentă a modificărilor genetice, a ingineriei genetice, care conduce la crearea culturilor monoclonale și care conduce inevitabil la utilizarea pesticidelor. Varza de Bruxelles este o clonă, adică este compusă din elemente unice, o reproducere unică care a permis în aproximativ 20-30 de ani trecerea de la gustul dezgustător și amar la gustul dulceag și proaspăt, care se combină excelent cu ulei de măsline și bacon, nu-i așa? Însă, concluzia care se necesită este înțelegerea că în urmă cu aproximativ 30 de ani, varza de Bruxelles era necomestibilă. Ea a devenit comestibilă în urma monoclonării prin modificările genetice. E bine, logica ce se desprinde ne determină să conștientizăm că este necesară o cercetare înainte de a ne declara adepți sau practicanți ai unui curent care în timp, din nefericire pentru oameni, a devenit o religie și această religie se numește veganism. Veganismul nu este o dietă. Un individ care se respectă și se autointitulează inteligent va realiza o expertiză și va descoperi că veganismul este o filozofie care incumbă două direcții extremist-globaliste, ca veganismul etic și ecologic. Veganismul etic urmărește eliminarea formelor de abuz împotriva animalelor, printre care divertisment și experimente. Sincer să fiu, eu nu am observat în Apuseni niciun cioban, niciun crescător de animale care să fi dorit să crească sau să fi crescut aceste animale pentru divertisment sau experimente. Aceste două idei, concepte aparțin celor care se denumesc oameni de știință și cercetători de la un anumit nivel și nu are legătură cu oamenii în genere. Iar cea de-a doua direcție este veganismul ecologic, care militează împotriva creșterii animalelor, prin care consideră că se distruge mediul înconjurător. De altfel, când tu ai venit la mine în Apuseni, ai văzut ce dezastru au făcut căprițele mele, că au distrus aici tot, nimic n-a mai rămas. Cea de-a treia direcție este veganismul dietetic, care exclude consumul animalelor și a produselor derivate, deși Academia de Nutriție și Dietetică, de la nivel mondial, evident, afirmă că nu există destule dovezi că dietele vegane ar oferi protecție împotriva sindromului metabolic. Vă citesc de pe site-urile oficiale. Daunele irreversibile care derivă din dieta vegană sunt malpraxis. Veganismul este crimă împotriva umanității. Dacă într-adevăr este într-atât de important pentru ființa umană consumul de fructe, legume și cereale și dacă veganismul și vegetarianismul sunt dietele unice care conferă omului sănătatea, atunci să analizăm istoria evoluției plantelor, adică botanica. Trebuie să știți că plantele nu-și doresc să fie consumate. Plantele nu se pot deplasa, unicul mod prin care se protejează este otrava, toxinele și antigenii pe care le conțin. Plantele sălbatice în starea lor naturală sunt otrăvitoare sau cel puțin necomestibile. Ceea ce plantele doresc este să le consumăm semințele, pentru că semințele transportate în intestine să fie răspândite pe distanțe cât mai mari, cu unicul scop de a le înmulți. Plantele, dotate cu o conștiință a supraviețuirii și a prosperității extraordinare,
ne vor atrage prin amidonul lor rudimentar, însă cu scopul de a declanșa un răspuns inflamator în intestine și pentru a elimina aceste semințe, aceste resturi, răspândindu-le și diversificându-le astfel speciile. Poate că e bine Dacă să... plantele... Te rog. Poate că e bine să menționăm cantitatea, pentru că mulți oameni care mănâncă vegetarian, ei deși mănâncă mai multe legume, tot sunt subnutriți și malnutriți, pentru că nu există suficient aport de uh, substanță Imediat. nutritivă. Da, imediat. Am Da? pregătit totul, sigur că da. Perfect. Perfect. Plantele nu au nu au capacitatea de a se deplasa, de aceea vor utiliza albinele, animalele și oamenii pentru a le răspândi semințele și pentru a diversifica speciile, deci pentru a prospera. În urmă cu aproximativ 3000 de ani, niciuna dintre plantele pe care suntem îndemnați acum să le consumăm, care sunt considerate diete sănătoase, nu a existat. Din toată varietatea de legume și fructe, din întreaga diversitate de plante pe care nutriționiștii, doctorii și sistemul ne obligă să le consumăm, fiind considerate extrem de sănătoase, nici măcar o singură plantă nu a existat în urmă cu mii de ani. O concluzie unică se desprinde că plantele reprezintă zero în evoluția speciei umane. Iată, aici șahmat pentru adepții veganismului. Din moment ce nu am supraviețuit, și începe altă partidă de șah, din moment ce nu am supraviețuit ca specie consumând plante, din moment ce nu am evoluat consumând astfel de hrană, din moment ce niciodată în istoria speciei umane nu ne-am hrănit cu ele, atunci cum se face că plantele au devenit într-atât de importante, de vitale pentru sănătatea noastră? Ca specie umană, noi nu ne-am hrănit cu plante, tocmai pentru că ele nu au existat. Și în acest moment intrăm într-o altă poveste, pe un alt tărâm de bas. Noi, ființele umane, în decursul timpului și în mod special în ultimii 100 de ani, am creat aceste plante. Noi le-am creat. Noi am creat prin hibridizare în trecut și în prezent prin inginerie genetică. O mică și specifică parte din plantele existente în natură, plante extrem de otrăvitoare, a fost cultivată de oameni și evident modificată pentru a deveni comestibilă și gustoasă. Noi am selectat și am cultivat vreme de cel puțin 5.000 de ani plantele pentru a obține o varietate de trăsături, dimensiuni și savori, transformându-le astfel în plante comestibile, însă nu neapărat și sănătoase, adică nutritive. În primul rând, întreaga varietate de plante, fructe, legume și cereale conțin carbohidrați într-o cantitate extrem de mare. Și acesta este alimentul de care populația este dependentă. Pentru Nu că este, alcoolul, pentru că tutunul. este la îndemână și e mai ușor să cumperi un covric decât să-și crească o capră. Categoric. De exemplu, în 1950, mărul era de dimensiuni mult mai mici, gustul era mult mai acru și era disponibil câteva luni pe an. Atenție! Omul modern, expulzat din mediul natural sau obligat să părăsească mediul natural, omul modern educat pseudoștiințific a pierdut conștiința legilor imuabile ale naturii și ale ciclurilor circadiene și nictemerale dictate de natura divină a viului complex. Și astfel a început să consume hrana în afara legilor naturii. Fapt pentru care omul modern consumă fructe și legume în afara sezonului. Însă natura nu l-a învățat asta. Toată hrana obținută prin inginerie genetică este extrem de dulce, neperisabilă și disponibilă pe tot timpul anului. Este o hrană recentă, creată în ultimele sute de ani și în mod deosebit răspândită. Exemplu.
Irlandezii, a căror hrană de bază era cartoful, au traversat în 1845-1849 Marea Foamete irlandeză. Un capitol dureros, extrem de dureros, reprezentat de perioade de foamete, epidemii și emigrații. Astfel, irlandezii s-au înghesuit în America pentru că recoltele de cartofi au ieșuat în țara lor și au părăsit patria din cauza foamei de cartofi. În 1492, exploratorul spaniol Cristofor Columb a descoperit în America Centrală și de Sud cartoful, pe care l-a adus în Europa. Deci, din 1492 până în 1850, irlandezii au devenit într-atât de dependenți de cartofi, încât și-au părăsit patria. Înainte de Cristofor Columb, cartofii nu existau în Irlanda. Întrebarea care se naște este: ce consumau irlandezii înainte de cartofi? Papaia și ananasul nu au existat în Hawaii până ce europenii nu le-au adus din America de Sud și multe alte exemple. În consecință, culturile au călătorit enorm în întreaga lume și sunt extrem de recente. Într-atât de recente încât nu pot, sub nicio formă, să fie legate de evoluția noastră ca specie. De aceea, nutriția vegană, considerată astăzi fundamentală pentru sănătatea alimentară a omului și constituită din plante care nu au existat cu câteva sute de ani în urmă, nu reprezintă altceva decât modificarea biologiei umane și ingineria genetică umană realizată prin hrană non-biodisponibilă și non-metabolică. Consumatorii de hrană vegană sunt avertizați de însăși Academia de Nutriție asupra consecințelor ireversibile dăunătoare prin pierderea vitaminei B12, care va afecta organismul uman până la sindrom metabolic. Aceasta este hrana modificată genetic și acestea sunt modificările genetice realizate pe ființele umane de aproximativ 500 de ani. În acest sens, cei care gândesc și mai păstrează un gram de inteligență volitivă pot realiza o cercetare și ofer punctul de sprijin în această direcție, lucrările scrise de jurnalistul și cercetătorul independent Michael Pollan, care explică și demonstrează originile creșterii selective a plantelor și, în mod special, documentarul care explică modul în care cele 4 tipuri de plante au condus umanitatea și enorma inginerie genetică realizată pe plante cu care ne-am hrănit și care au produs în noi modificări genetice ireversibile. Exemplu. Plantele, legumele, fructele și cerealele pe care noi le consumăm astăzi nu au existat în forma în care le cunoaștem. Varza, broccoli, kale, conopida, varza de Bruxelles, gulia, varza albă, roșie, varza chinezească, hreanul, muștarul, napul, nesturelul, ridichea, rucola fac parte din familia crucifere și provin dintr-o plantă unică numită varză sălbatică sau Brassica oleracea sau Holaracea. Adică un soi de Holeracea. Da? Înțelegi, da? Care, din păcate, arată total diferit de legumele pe care noi le cunoaștem, această varză sălbatică. Dar aceste exemplare au fost crescute artificial, modificate pentru a sublinia diferite părți ale plantei, care sunt astăzi comestibile. Veganii care susțin astăzi că este esențial să consumăm plante, când aceste plante nu existau cu câteva generații în urmă, nu justifică selecția hranei. Iarăși, suntem în șahmat, pentru că, în esență, nejustificând selecția hranei, această dietă vegană devine o dietă anti-umană. Motivul pentru care, de exemplu, indienii din America de Nord nu au dezvoltat niciodată agricultura pe scară largă este că nu a existat nimic de dezvoltat în America de Nord, în afară de iarbă. Deci, în perioada pre-Cristofor Columb, în Europa, toată varietatea de fructe și legume nu a existat. Exemplu, roșia, tomata cea de toate zilele, utilizată cu preponderență alimentația specifică poporului italian, un popor
extrem de bolnav, provine în forma ei sălbatică din familia mortală de mănăsele, denumită cu mult timp în urmă mărul dragostei, care te ucidea instant dacă era consumată. Deci, trebuie să înțelegem dezvoltarea recentă a plantelor și modificarea lor în hrană comestibilă. Și acum, din moment ce nu am consumat plante, întrebarea care se conturează în mintea oricărui gânditor este cu ce am evoluat. Inițial, ca primate, intestinul nostru s-a adaptat la consumul de celuloză, pe care vacile, de exemplu, sau gorilele o pot metaboliza. Însă intestinele și colonul unei ființe umane evoluate și-a pierdut, prin însăși procesul evolutiv, abilitatea de a utiliza plantele ca primă sursă de nutriție. Organismul uman nu este conceput pentru a metaboliza plante. De aceea plantele nu fac parte din procesul evolutiv al ființei umane, cu excepția ultimelor mii de ani, când, prin instaurarea dinastiilor totalitare și crearea de imperii sclavagiste, am fost conduși spre civilizare după ce, părăsind zonele costiere, unde ne-am hrănit cu grăsimi ale animalelor marine, și jungla, unde am consumat carne de animal, perioada în care s-a dezvoltat creierul, am fost concentrați în aglomerări umane în care ne-am pierdut calitatea de ființe libere și stăpânitoare prin migrații. Noi suntem o specie de animale dominante, care s-a hrănit întotdeauna cu animale marine și animale erbivore. Creierul ființei umane, constituit în parte majoră din grăsimi și colesterol, are nevoie de acizi grași esențial pentru a se susține și a funcționa în procesul de proliferare de substanță gând. Însă, pe măsură ce am devenit inteligenți, am început să cultivăm plantele și să dezvoltăm o întreagă agricultură pentru a suplimenta dieta noastră bazată pe grăsimi și proteine. The Botany of Desire este un documentar din care se pot extrage direcții de studiu despre istoria recentă a umanității. Vom înțelege că nu suntem concepuți pentru a consuma plante sau carbohidrați procesați. Suntem concepuți pentru a consuma proteine, grăsimi și nutrienți proveniți de la animale și produsele acestora. Și, revenind la conceptul de dietă, cea mai potrivită dietă, deși cuvântul este hilar, este pentru erbivore, constituită în conformitate cu modul în care ființa umană a evoluat, este dieta ketogenică, adică ceea ce eu denumesc modul de viață paleoregesc. Modul de viață paleoregesc presupune consumul carbohidratului unic, biodisponibil, laptele viu, ancestral. Atunci permitem Ființa umană, să facă te să rog, dau noroc pentru aceia care într-adevăr valorifică laptele de capră ca fiind instrumentul prin care ne refacem legăturile neuronale și nu doar. Și îți mulțumesc că ai adus asta în discuție. este evident că omul nu s-a adaptat acestei diete vegane și cerealiere impuse în ultimii 5.000 de ani. Nu. Omul nu s-a adaptat, ci doar a degenerat prin maladii autoimune, boli degenerative, sindroame metabolice și neurologice. Și pentru a fi dureros de sincer, omul s-a transmutat de o asemenea manieră încât a devenit un mort umblător, depresiv și bineînțeles că devenind depresiv, Și obedient. psihologia, pardon? Și obedient. Categoric. Psihologia a prins contur și spiritualitatea, incapabil de logică elementară, lipsit de inteligență volitivă, care este absolut esențială. Nu vorbim despre inteligența emoțională. Inteligența emoțională este pentru erbivore. Oamenii care au creier vorbesc despre și analizează subiectul de inteligență volitivă. Bineînțeles că acest om depresiv, acest om transmutat, caută cauza degenerării sale în spiritualitate. Pentru că acesta este subiectul întâlnirii de astăzi, în care, da, încercăm să aducem
împreună cele două concepte care se pare că sunt extrem de distanțate, conceptul de hrană și conceptul de spiritualitate. Iar eu îți spuneam că nu există spiritualitate în afara hranei. De fapt, hrana este adevărata spiritualitate și aceasta este construcția logică și coerentă a propoziției. Hrana este adevărata spiritualitate. Și într-o altă întâlnire vom vorbi, dacă dorești, despre logicitatea și ceea ce reprezintă legiferarea cuvântului. Și îți explicam că există o logică atât în modul în care așezăm cuvântul în frază, cât și în modul în care, sau este aceeași logică, și în modul în care literele se așează în cuvânt. De aceea, pentru noi, ca ființe din spațiul Carpato-Danubiano-Pontic, descendenți ai atlanților, care avem o limbă getusa de dumirire, cuvântul cuvânt va fi logic construit cu vânt. Pentru că, și nu va fi vânt cu, pentru că cu înseamnă însuflețirea de la licuria, iar vânt, care este o dumirire, adică van, vine de la gondvan, adică gondwana, care se traduce ținutul gândirii. Deci, iată cumva că există o logică și logica pe care noi am pierdut-o prin logocid și prin a patra generație de sataniști, s-a pierdut această logică. Omul a început să depășească 22 miliarde de conexiuni neuronale și spiritualitatea, această spiritualitate, această formă de spiritualitate în care omul spune foarte mult, dar nu reprezintă nimic, nu face nimic, nu are nicio esență. Ceea ce spune a condus la depășirea acestor 22 miliarde de conexiuni neuronale și la ceea ce reprezintă logocidul. De aceea, noi nu ne mai înțelegem sau avem impresia că ne înțelegem. Fraza este construită diferit, omul astăzi vorbește spiritual, da? Însă trăiește cu hrană produsă de alții. Aici este eroarea și aici este și paradoxul. Și revenind la adevărata spiritualitate, pentru noi, trăitori în spațiul Carpato-Danubiano-Pontic, adevărata spiritualitate este reprezentată de mitul ancestral unic în lume, Miorița, care datează dinainte cu mult de Zalmoxis și își are rădăcinile cu 12.000 de ani în urmă, când pe aceste meleaguri trăiau abioii, așa cum rezultă din cercetările arheologice realizate în spațiul Carpato-Danubiano-Pontic, abioii, crescătorii de animale domesticite care s-au hrănit cu proteine și grăsimi ancestrale. Este foarte important să înțelegem cine sunt acești abioi, pentru că avem io în abioi, iar acest io, Mircea Voivod și Domn, reprezintă de fapt continuitatea in ridi otia, adică biserica adevărată de la ler împărat Dumnezeu cel adevărat, acest io din abioi. Dar acesta este un alt subiect. Ne este necesară, te rog. Vreau să spun puțin lumină asupra faptului că oamenii care se gândesc să redevină carnivori au două probleme. Unul ar fi că se simt mai grei, că nu mai au o digestie coerentă, corespunzătoare legilor. Și doi, nu știu cum să curețe resturile de toxine de la carnea care rămâne, că dacă nu e curățată cu diverse usturoi, un rachiu sau alte lucruri de genul acesta, mulți se observă că nu mai au aceeași energie și sunt mai greoi în deciziile pe care le iau.
Ce putem să N-am facem? înțeles, n-am înțeles. Vorbești despre toxine sau, cum ai spus, de la carne? Da, pentru că mulți se feresc de toxine din carne, că nu au carne de la animalele proprii, și doi, Ah, ok. nu știu cum să le curețe, nu au principiul curățării corpului și se simt mai grei, nu mai dorm la fel de bine, la fel de ușor, nu mai sunt la fel de abili. Da, într-adevăr, ei dorm mult mai bine de la pesticidele din vegetables. Într-adevăr, se doarme mult mai bine pentru că și de la ceea ce reprezintă tranquilizantul în cantitate de 80% morfina din cereale, da, se doarme foarte bine. Într-adevăr, de la carne se doarme mai rău, dar de la morfina din cereale, Păi, deci dormi, mulți nu te mai semnalează, trezești. mulți Da. semnalează greutatea asta a corpului, că nu mai e la fel de rapid ca atunci când Mm. mânca vegetale, că carnea îl mai ține puțin pe loc până când se obișnuiește cu ea și după aia până se obișnuiască renunță și devine din nou vegetarian. Nu, acesta este un program. Acesta e un program, nu, dimpotrivă. Uh, nu, Ce ar putea, această combinație între legume, vorbim despre carbohidrați și carne, creează lentoarea despre care tu vorbești. Dar atâta timp cât te consumi, cât te hrănești cu carne și grăsimi, de exemplu, eu consum carne cu unt și atât, și sare. eu o pun în untură, Este când o fac în untură tot timpul. Uh, de la Dacă, animalele tale proprii? nu, de la Da, animalele vecinilor proprii. Ei sunt da. suficienți de luminați încât să împartă și cu mine din ceea ce au ei. Mhm. La îndărătnici se mai dă câte ceva. Da, voi explica imediat, pentru că voi aborda și voi explicita toate întrebările pe care le-am lansat. Sunt 18 întrebări la care eu răspund pe parcursul acestei expuneri. Ne este necesară o resetare de cel puțin 100.000 de ani pentru a ne adapta unei diete vegane. De altfel, ne este necesar un întreg proiect de reconstrucție pentru a fi ceea ce se dorește vegan. Noi am conceput și proiectat plantele ca sursă de stabilitate. Noi suntem creatorii lor și nu ca sursă de nutriție. Regnum Plantae este un regn care a început să pună stăpânire pe noi, creatorii lor, și să ne folosească în scopul unic de a supraviețui, de a se extinde și de a prospera. Este foarte important să înțelegem această idee. Noi suntem creatorii lor și plantele, și asta cu mult timp în urmă, și plantele au pus stăpânire pe noi, așa cum noi suntem creatorii mașinilor și mașinile vor pune stăpânire pe noi. Am pregătit spre final explicații medicale pur științifice. Este adevărat că sunt și explicații care nu converg cu abscisa pe care ne-a implementat-o medicina, care din păcate a devenit o religie. Deci nu se mai numește medicina, se numește dogma medicală și oamenii sunt implementați cu această dogmă medicală, din păcate, și este foarte greu să desprindem de acolo pentru a avea o viziune diferită. Însă, rolul ficatului este să producă grăsimi din aminoacizi și zahăr din insulină. Rolul insulinei nu este de a controla modul în care organismul utilizează carbohidrații din alimente în procesul de producere a glucozei. Glucoza nu este principala sursă de energie celulară, ci grăsimea. Deci, rolul insulinei este să producă grăsimi. Însă, leziunile hepatice, deci este foarte importantă această expunere, care nu este constituită decât din câteva fraze, dar care schimbă efectiv imaginea asupra medicinei.
și poate schimba omului viziunea asupra vieții și asupra sănătății. Deci, rolul insulinei nu este de a controla modul în care organismul utilizează carbohidrații. Da? Pentru că, în efect, rolul insulinei este să producă grăsimi. Da? Ceea ce este contrar dogmei medicale. Însă, leziunile hepatice sunt cele care vor conduce la formarea diabetului de tip 2 în condițiile în care hrana este exclusiv compusă din zaharuri, adică cereale, fructe și legume, care vor determina ficatul să lucreze 24 de ore din 24. Vorbim despre un concept extrem de important, este un concept care cu siguranță este pentru prima dată expus în mass media, este o cu totul altă viziune. Ofer un exemplu. În 1922, Mr. Archibald Vivian Hill reușește să obțină un premiu Nobel demonstrând de manieră definitivă că nu există la nivel intracelular o apă diferită de hidrogen 2 oxigen. Înainte de acest Nobel al lui Hill, Ross Gardner în America, un agronom american, demonstrează prin experiențe simpliste de genul un cactus într-un desicator-exicator lăsat timp de câteva luni, nu pierde decât 10% din masa sa, ceea ce demonstrează că în condițiile în care apa care compunea cactusul, deci apa din interiorul plantei, dacă ar fi fost hidrogen de oxigen, s-ar fi evaporat mult mai rapid, în câteva zile, însă apa din cactus, apa care constituia organismul respectiv, cu siguranță era altceva decât hidrogen de oxigen, era hidrogen 3 oxigen 2, iar acest hidrogen 3 oxigen 2 are o proprietate în plus față de hidrogen 2 oxigen, și anume de a se evapora, de fapt de a nu se evapora. Deci din 1922, în 1920, umanitatea ar fi pornit într-o direcție medicală absolut extraordinară. Să înțelegem că, în esență, corpul uman este constituit de o asemenea manieră că în interiorul său, la nivel intracelular, există hidrogen 3 oxigen 2, o apă morfogenetică cu calități extraordinare, printre care calitatea sa primordială este de a nu se evapora cu ușurință. Asemeni, hidrogen 2 oxigen. Însă, premiul Nobel pe care l-a câștigat Hill în 1922 răstoarnă umanitatea. Și până în 1941, din această teorie științifică demonstrată de Hill, se creează o dogmă până în 1941, dogma care din nefericire și astăzi este explicitată în spațiul mass media românesc de medici de renume, ceea ce este absolut o aberație, deci de neiertat. Deci, din 1941, din această dogmă a lui Hill, se desprinde o altă dogmă, și anume existența pompelor ionice, da, care produc ATP 24 din 24, această aberație de ca și cum acolo ar exista ceva, această pompă ionică, da, care știi foarte bine, realizează sau permite transferul magneziului, ionilor de potasiu și de sodiu prin membrane intracelulare. Ar exista, se spune, da, această pompă ionică extraordinară, care din nefericire, total ilogic,
consumă mult mai multă energie decât este capabilă să producă o celulă în 24 de ore. Pe aceste două aberații se sprijină medicina. Acesta este un exemplu de dogmă medicală. Conștientizez că toți studenții care au studiat medicina în acest interval, în acești 50 de ani, în acești 50 de ani, au fost implementați cu aceste dogme. Paradoxul este că nimeni în 1970, da, pentru că în 1970 apare profesorul Gilbert Link, care demonstrează conceptul lui Hill din 1922 și demonstrează că, în efect, la nivel intracelular, în interiorul organismului uman, organismelor vii, există hidrogen 3, oxigen 2 și nu hidrogen 2, oxigen, însă nimeni, deși el demonstrează, nimeni nu-i oferă un Nobel pentru asta. În plus, această, deși a fost demonstrat, da, deci de manieră definitivă, cu toate această demonstrație nu a înlocuit aberația lui Hill din 1922. Premiile Nobel sunt cele susținute de către fundații și asociații guvernamentale. Până la urmă, este un proces guvernamental. De aceea, astăzi, da, eu vin și spun că rolul insulinei este să producă grăsimi. Bineînțeles că sunt asemenea lui Gilbert Link în 1970, nimeni nu aude, nimeni nu înțelege și lumea va merge mai departe, însă cu ce preț? Cu prețul sănătății, evident. Vorbim despre glicație sau glicare, este echivalentul senescenței celulare. Vorbeai despre sarcopenee grasă sau slabă, așa cum am învățat la Moșonu. Deci asta înseamnă. Procesul de glicare presupune asocierea unei molecule de zahăr cu o moleculă proteică sau lipidică. Molecula de proteină se va arde în acest proces. Pentru a procesa glucoza, este necesară sacrificarea unei proteine. Cu cât mai multă glucoză din fructe, legume și cereale, cu atât mai multe molecule lipidice sacrificate. Sau nedorite. Pardon? Sau nedorite în corp. Proteinele și lipidele deteriorate în urma acestui proces de glicație vor fi eliminate de sistemul de protecție al deșeurilor celulare. Dacă însă reacția va avea loc mai rapid decât organismul are capacitatea de a elimina rezultanta glicării, adică dacă se adaugă zahăr și carbohidrați constant, se va conduce la o acumulare de produși final de glicație avansată denumiți AG, care vor determina apariția îmbătrânirii premature, deci a senescenței organice. Zaharurile din alimente sunt formate din glucoză și fructoză. Sucroza este formată dintr-o moleculă de glucoză și una de fructoză. Fructoza, având o structură constituită din 5 laturi, iar cealaltă din 6 laturi, se angajează de 7 ori mai repede în procesul de glicare, generând de 100 de ori mai mulți radicali de oxigen. Pentru că despre oxigen este vorba. Ingerarea unei cantități mari de carbohidrați, fructe, legume și cereale, adică de zaharuri cu indice glicemic mare, constituie cu mult mai mult decât corpul uman este capabil să proceseze. Consecințele glicației sau a reacției Millard, pentru că este descoperită de Millard în 1912, sunt îmbătrânirea pielii, rigidizarea țesuturilor, hipertensiune arterială, insuficiență cardiacă, afecțiuni neurologice, cognitive ca demență, Alzheimer și Parkinson. Diabet de tip 3. Da. De fapt, această maladie de care toți suntem bolnavi, acesta este diabet și este un paradox pentru că vorbim despre dia, care înseamnă zeiță. Și dio e zeu. Deci dialectica, da? Deci dialectica, zeița pe lectică, diabet, zeița pe bet.
Vom decripta toate acestea, este foarte interesant. Și cu toate acestea, omul nu poate trăi fără carbohidrați. Este un paradox. Carbohidrații cu care ființa umană a fost proiectată să funcționeze sunt laptele și mierea. Știi că este o vorbă, totul este lapte și miere. De fapt, ce reprezintă? Care este importanța acestui carbohidrat? De ce omul aleargă dependent, hipnotizat, drogat? Este un drogai. Acest carbohidrat, pentru că gustul, savoarea și ceea ce produce ca reacție chimică în corp este egal cu fericirea. Pentru că la noi în popor se spune că totul este lapte și miere și această expresie este asociată cu fericirea, cu conceptul de fericire. Exact ce ai spus Omul, tu, te rog, exact ce ai spus mai devreme despre acest proces de glicație, de legarea moleculei mm, de zahăr, de proteină și se face o reacție nedorită în corp, putem să facem mm, așa o mică metaforă în care vedem o mașină de tablă care e făcută acum 40 de ani, care ruginește de mm, la prea multă apă și sărurile care sunt prin atmosferă. Cam așa și corpul, dacă are prea mult zahăr, ruginește pe dinăuntru și se strică. se Și atunci oxidează. se oxidează, da, e foarte bun termenul. Și atunci, Se pentru ox- cei care au aderență mare și bagă pe turbo ceea ce e enumerat, fructe și carbohidrați în special, pe lângă zaharurile rafinate, care sunt și acelea cam peste tot, ruginirea se întâmplă și oxidarea la nivel microcelular, subcelular, încă din anii de pruncie. Și Da. până pe la 40-50 de ani, corpul deja este de nerecunoscut, iar cei care au verificat lucrurile astea pot să confirme astăzi că cu cât mai puțin zahăr mănâncă, cu atât mai multă forță o să aibă, proteică, cu cât mai mult zahăr mănâncă, cu atât mai multă ruginire și creativă, și logică, și de altă natură comportamentală și după aia fizică are. Și asta cred că ar fi bine să o postulăm sau postulezi tu, pentru că glicația este un element pe care încă nu l-a folosit cineva ca să le explice cum tu ai făcut-o mai devreme. Omul are nevoie stringentă de carbohidrați pentru că această hrană este considerată hrană psihologică. Observ că pruncul este hrănit cu hrană completă. Laptele matern, care este nutritivă, dar și psihologică în același timp. Laptele este compus din 80% apă biologic pură, grăsimi vii, proteine minerale, enzime și ingredientul miracol, microbiom. Să înțelegem că în modul în care laptele a fost hibridizat prin pasteurizare, același lucru s-a întâmplat cu plantele. Pentru că, într-adevăr, laptele pasteurizat este extrem de nociv pentru organismul uman. Laptele pasteurizat este non-biodisponibil și non-metabolic. Aici a fost o altă răsătare din istoria umanității. Aș vrea să facem puțin lumină asupra acestui proces de biodisponibilitate, care este de fapt un raport între cantitatea de substanță activă din hrană, din Mhm. aliment, din nutrient și câtă viteză are ea aceasta ca să fie absorbită de către corp, cât de mulți Mhm. receptori găsește în corp. Iar cine nu consumă alimente care au această biodisponibilitate, sunt cei care consumă produsele comerciale care nu mai au în corpul nostru receptori pentru acelea și nu este decât un bagaj inert pe care corpul îl acumulează. Exact. Același lucru se întâmplă cu apa, pentru că avem nevoie de același lucru se întâmplă cu sarea, același lucru se întâmplă cu toate aceste alimente care fac parte din dieta omului modern, sunt non-biodisponibile. Însă n- nu cred că omul a înțeles, sau cel puțin omului nu i s-a explicat conceptul de metabolism. Ne întoarcem către final pentru a desprinde definiția conceptului metabolism, metabolic, pentru că este foarte interesant să înțelegem de ce înseamnă metabolic, pentru că în esență este un proces, un circuit acest metabolism.
Revenim la laptele pasteurizat, care este non-biodisponibil și care a condus la sindrom metabolic. Ce s-a întâmplat în 1850, cele două piese de rezistență care au participat la o nouă resetare a geneticii umane. Prima piesă de rezistență a fost reprezentată de pasteurizarea laptelui, iar cea de-a doua piesă de rezistență și piesă de teatru pusă în scenă de Institutul Pasteur a fost transformarea microzimei lui Antoine Béchamp în microbul lui Pasteur. Și asta a fost șahmat pentru mulți oameni. Absolut. Ideea este că microbul nu a existat de sine stătător. În esență, nu a fost ideea lui Pasteur. El a copiat microzima lui Antoine Béchamp. Aici este povestea. Revenind la lapte, am spicuit, repet, din ceea ce conține laptele, pentru că am studii absolut extraordinare, gigantice, despre ce reprezintă laptele și care sunt constituenții săi. Apă proteică, apă biologic structurată ca hidrogen 3, oxigen 2. Laptele este hidrogen 3, oxigen 2. Este apă biologic pură, biodisponibilă și metabolică. Laptele viu, nepasteurizat, atenție! Laptele conține grăsimi vii, ca trigliceride, steroli, ca ergosteroli, colesteroli, dehidroergosteroli, fosfolipide, ca lecitină, acizi grași liberi și cefalină. Cefalina, care se găsește și în gălbenușul de ou, care are rol esențial în tratarea disfuncției tromboembolice. Conține substanțe proteice, ca proteinele zerului, anticorpi, enzime, lipază, fosfatază, protează, amilază. Amilaza este absolut esențială ca protecție în cancerul pancreatic și știi foarte bine că amilaza se produce în cavitatea bucală și este prima substanță care participă la digestie în microbiota orală. Amilaza salivară. Da. Laptele conține substanțe neproteice, ca acizi aminați liberi, colină, guanidină, metalguanidină și creatină, care tratează leziunile creierului și cordului. Conține lactoză, 5%. oligozaharide, acid lactic, acid citric, butiric, acid piruvic și ceruri, atenție, adică sorturi de ceară cu efect antibacterian, antiinfecțios, care tratează ficatul și vindecă o sumedenie de alte boli. Ceara este esențială în alimentație. Laptele conține ceară. Este absolut fascinant. Conține tot lanțul de vitamine, B1, B2, B6, și așa mai departe, vitamina A, C, D, E, minerale, da? Cupru, zinc, calciu, mangan, potasiu, fluoruri, cloruri și ioduri. Cloruri biodisponibile. Asta înseamnă că laptele este esențial pentru reconstrucția digestiei tale. Acizii sunt prezenți în lapte, au un rol covârșitor. Am citit despre acești acizi, exemplific doar doi: acidul gras omega-6, cunoscut sub numele de acid arahidonic, care contribuie la sănătatea membranelor celulare. Este esențial pentru dezvoltarea creierului și unicul remediu natural împotriva tulburării bipolare. Și acidul oleic, care prelungește viața. Aș mai adăuga puțin la acest acid piruvic, care stă la baza tuturor celulelor din corpul nostru uman, pentru că el este flama, el e ca o brichetă care, dacă nu e căldură, nu se poate arde nimic. Și în acest motiv, acidul piruvic vine la celulă, îi dă flama și celula începe să se învârte conform ciclului acidului citric și se replică, se divizează. Atunci încă o secundă în plus la viață. Dacă nu se întâmplă acest proces piruvic care vine și din lapte, această flamă nu se întâmplă în celulă și celula nu poate să aibă putere, energie și forță să se replice. De altfel, laptele
se constituie dintr-o diversitate impresionantă de plante pe care animalul le ingurgitează. Corect. Laptele uh, în esență, deci laptele este plantă transformată în proteină biodisponibilă pentru animalul care ești. Deci, de fapt, noi consumăm plante. Suntem consumatori de o, o, o cantitate, da? De o diversitate uh, extraordinară de plante, însă transformate în proteine biodisponibile. Și mai ales că Aceasta animalele pe care și tu ai, căprițele tale dragi și multe alte animale de asemenea care stau și rumegă și iau toate mineralele și sărurile din pământ și le transformă prin corpul lor și după aia ne livrează nouă un special delivery de un ordin foarte înalt și noi nu facem decât să le luăm. Deci toată natura este integrată în produsele animale pentru că ele sunt regnul și rangul superior al naturii și atunci noi aderăm mai rapid la energie și putere decât dacă luăm vegetale, pentru că vegetale sunt incluse, cum ai spus și tu de atâtea ori în multe emisiuni, în produsele animale și animalele ne le servesc pe tavă, cum s-ar spune. Să revenim, așa cum am promis, la definiția conceptului metabolism, pentru că este foarte important să înțelegem că noi, ca ființe superioare, aflate în vârful piramidei, care constituim cel mai evoluat regn, suntem ființe care se hrănesc cu hrană biodisponibilă și metabolică. E, acest concept de metabolism se definește ca totalitatea proceselor complexe de sinteză, adică de asimilare, înmagazinare de energie și respectiv degradare și dezasimilare, eliberare de energie, pe care le suferă substanțele dintr-un organism viu. În consecință, când vorbim despre metabolism, atunci includem conceptul de microorganism, includem conceptul de microbiom. Noi suntem structuri constituite extrem de complex. În esență, suntem constituiți într-o proporție impresionantă din acest ecosistem care este microbul. Ori, de aceea, ca prunci, suntem hrăniți inițial cu apă proteică și microbiom. Însă, în momentul în care ești consumator de cereale, plante și legume, cu siguranță întregul tău ecosistem microbial se modifică. Este foarte important să te hrănești cu microbiom și cu această apă proteică, pentru că, în esență, această apă proteică este hidrogen 3, oxigen 2. Corpul uman nu va depune efort pentru a transforma hidrogen 2, oxigen în hidrogen 3, oxigen 2. Va depune efort. Însă în momentul în care consumi apă și grăsime, adică lapte, atunci corpul va avea la dispoziție toate elementele și nu va consuma o cantitate enormă de energie pentru a transforma această apă, aceste alimente, da, va depune o cantitate enormă de energie pentru a transforma aceste plasticuri pe care le consumă omul modern în hidrogen 3, oxigen 2. Pentru că aceasta este ideea de apă metabolic naturală produsă de corpul uman. În esență, acest concept pe care l-am exprimat
Subtitulatura moșon este un concept pentru ca omul să înțeleagă astăzi ce reprezintă apa, ce miracol este apa și, în primul rând, pentru a participa la epurarea acestei ape planetare, în esență. Însă noi, ca ființe umane, noi consumăm grăsimi, iar aceste grăsimi în corpul uman sunt convertite în hidrogen 3 oxigen. Dar este o discuție extrem de complexă. Este o discuție și conceptele sunt într-atât de noi, într-atât de diferite de tot ceea ce am fost inoculați, încât până nici eu, și mie mi este greu să explic ceva ce nu se sprijină pe nimic în creierul ascultătorului. Vreau să fac o mărturisire pe care bănuiesc că ai observat-o și tu. Cred că 10 ani de zile am lucrat ca psiholog cu mulți oameni la partea teoretică comportamentală și psihanaliza de rigoare pe care am învățat-o. Și când mi-am dat seama că de fapt schimbările sunt mult mai adânci de făcut de către om, am trecut și am început să studiez bacteriologia și toate nivelele de dozaj, cantitate și substanțe nutritive pentru om. Și am observat că toate schimbările se petrec foarte repede. În decurs de o săptămână, 2-3, omul când schimbă ceea ce consumă, în el se întâmplă procesele de vindecare, procesele de recuperare a forței sale și își dă seama de fapt că este o ființă mult mai evoluată decât credea el. Și bănuiesc că și tu ai făcut aceste cercetări, că de asta ai trecut de la meseria de psiholog la o meserie de, așa, o vezi mai holistic, în care omul este inclus în elementele sale biologice și fiziologice și nu este descompus de ele, că el crede că dacă este spiritual și are o gândire care din când în când dă șahmat la cineva, cu aia rezolvă totul și în continuare mănâncă la lapte pasteurizat. E util să știe, conform și tuturor verificărilor tale, că el este compus dintr-o materie care îi dă șansa și oportunitatea uriașă, masivă, să fie spiritual. Subiectul spiritualitate este un subiect pierdut, este o cauză pierdută. Dar pentru asta ne aflăm aici, ca să o readucem la suprafață. Nu. Nu ar fi bine să readucem nimic la suprafață. Ar fi bine să înnecăm tot ce a mai rămas. De fapt, asta se va și întâmpla. Nu există nicio speranță. Oamenii se vor înneca în spiritualitate și la un anumit moment va începe adevărata foame. Și nu mă refer la faptul că va veni peste noi apocalipsa. Omul va înțelege, va surprinde, va observa că hrana pe care o consumă nu este nutritivă. Că, de fapt, această alimentație îi alimentează maladiile, dar nu îi hrănește trupul și mintea. Cu cât omul se va înneca mai profund în spiritualitate, pentru că omul se înneacă în spiritualitate din foame. Aici este paradoxul. Omul este înfometat, este însetat și caută ceva, caută hrana. Pentru că nu există niciun soi de spiritualitate. Dacă eu aș putea să abordez un astfel de subiect și am putea vorbi despre mat, pta și tot, despre mat la ser, pta la ser și tot la ser. Și am putea face o analiză a învățăturilor pre-egiptene de acum 12 milenii, însă eu nu am auzit pe nimeni să vorbească despre toate lucrurile acestea și despre zapaxuri și codurile luminice.
Dacă cu adevărat s-ar fi făcut spiritualitate în România, cu siguranță aceste subiecte ar fi fost abordate. Cu siguranță, dacă s-ar fi făcut cu adevărat spiritualitatea, am fi știut despre Atlantida. Cu siguranță s-ar fi știut despre Licuria, pentru că de acolo provine cuvânt. Cu siguranță am fi cunoscut povestea Licuriei și a Lemuriei, a Gondoanei, însă nu se vorbește despre aceste subiecte în România. În consecință, încă nu se face adevărata spiritualitate. Se face falsa spiritualitate, așa cum o denumește profesorul Grigore Albu Gral, a patra generație de sataniști și logocidul, și nu se referă la satan din punct de vedere religios, ci la nepotul lui Ler Împărat, denumit Hatan, deci hataniști, care au dorit pur și simplu să creeze un dublu Dumnezeu. Deci spiritualitatea este o dublură la adevărata îndumnezeire, adică la adevăratul logos, la ceea ce altădată se denumea logoșie, da? Iar astăzi se numește logocid. De aceea există spiritualitatea, pentru că omul vorbește vers și uscate, nu spune nimic, nu propune nimic, nu creează nimic, nu are soluții, devine din ce în ce mai sclav, din ce în ce mai încorsetat și la un anumit moment omul, într-atât de înfometat și într-atât de însetat, căutând toate aceste metode spiritualicești, toate aceste tehnici de înălțare spirituală și unde or fi vrând să se înalțe, nu știu, căutând toate acestea, la un moment dat ceva se va întâmpla. Da, un soi de colaps. Din experiența Da? pe care eu o am, cei mai mulți vegetariani până pe la 50 de ani cât de cât sunt pe linie de plutire, Plutire, da. de rezistență și după aia Da. încet, încet începe corpul dinăuntru, din afară nu prea se vede, că la exterior ajunge mai târziu. Dar dinăuntru, datorită unor simptome, începe colapsarea părților esențiale, a organelor vitale și după aia deja la o vârstă de 60-65 de ani energia lor este din ce în ce mai scăzută și cu multe probleme metabolice. Da. Acum, pe final, apropo de spiritualitate și de ceea ce reprezintă spiritualitatea ca învățătură, ne despărțim de vegani, dar rămânem cu... Eu prefer să rămân în discuție cu Mat, Pta și tot, care au viețuit cu 12 milenii în urmă, cu aceste mumii, decât să stau de discuții cu veganii. Ei bine, se face că această cultură extraordinară, aceste... Pentru că știi foarte bine că egiptenii au făcut piramide. Piramidele sunt amidele pirului. Ei au făcut piramide, adică construcții lipsite de viață, clădiri. Noi am făcut momide, adică am făcut om. Înțelegi ideea dintre piramide și diferența între piramide și momide. Bineînțeles că ei continuă să se roage acolo, la aceste piramide, adică la amidele pirului, care nu reprezintă nimic, sunt niște clădiri lipsite de viață. Noi, în spațiul nostru carpatic, am făcut momide și astfel a pornit istoria de probare a cuvântului viu și a ceea ce reprezintă Rama și Lama cu Ramta și Lambda, atlanții înțelepți. Ei, trebuie să știi că strategiile lăsate moștenire în spațiul preegiptean de Mat, Pta și tot, care au fost oameni, dar prin înțelepciunea lor au ajuns zei, strategiile au fost Ko, Balahia și Halahia, care se compune în strategia Ko-Balahia, adică Valahia de astăzi. Deci,
În spațiul pre-egiptean, acum 12 milenii, nu știu dacă realizezi ceea ce am spus eu acum, strategiile lăsate de mari înțelepți zei ai Egiptului au fost Cobalahia. Deci, cumva, ceva este despre noi și această spiritualitate falsă care ne-a acoperit, la un anumit moment se va spulbera, pentru că această strategie Cobalahia este o strategie care are cel puțin 12 milenii și care vorbește despre noi ca popor. Și bineînțeles că noi suntem poporul de dumirire. De aceea vorbim despre glicație și care este diferența între a ucide o vacă și a ucide o varză. Pentru că aici este o mare filozofie. Ne trebuie cel puțin încă o emisiune ca să răspundem la această întrebare. Da, dar apare în mulți, cum îi numești tu, din când în când, în momentele tale bune, ierbivori, apare acel sentiment de milă, Nu, de nu, nici de cum. că le este milă să facă asemenea acte de cruzime și nu reușesc nici măcar capul la o găină să-l ia. Și evident că tremură din toate încheieturile și nu știu ce să facă, lasă găina acolo să trăiască. Chiar am... Care este diferența între a ucide o vacă și a ucide o varză? Niciuna. Deci este crimă în ambele situații. Vorbeam, dacă ți amintești, despre Gizeh Knight, Da, despre Școala Iluminării. da. Are Gizeh Knight în una dintre volume, într-unul dintre volumele acelea micuțe, o expresie extrem de logică, da? Pur și simplu te unge la suflet, da? Și pentru că Gizeh Knight este foarte, foarte directă, violent de directă, uh, ea nu stă la discuție, pentru că ceea ce și-a impus Gizeh Knight din 1978, de când a apărut, a fost să producă creier și o nouă viziune, da? Un nou set de substanță gând, se pare că nu i-a reușit. Gizeh Knight spune că ceva de genul. Uh, Ei bine, dacă morcovul nu este acoperit de blăniță, nu are codiță și nu merge prin casă, asta nu înseamnă că nu este viu. Da? Adică, până la urmă, nu are sânge, nu este viu, este o structură, este o entitate, este un organism viu. Dar dacă nu merge prin casă și nu dă din codiță, asta nu înseamnă, da? Că, de fapt, mila asta este o aparență. Deci, nu există nicio diferență între a ucide o vacă și a ucide o varză. Este aceeași crimă, adică cum regnul plantelor este mai puțin viu sau acolo e mai puțin păcat în a ucide o varză decât în a ucide o vacă. Este o idioțenie. De fapt, toate aceste structuri consider, așa privindu-l pe Yuval Noah Harari, da? Deci privindu-l în profunzime, uh, privindu-l, îmi dau seama că toate aceste ideologii care au fost oferite omului nu reprezintă altceva decât bătaie de joc, adică e ca și cum ni se strigă prin toate aceste ideologii că suntem din ce în ce mai lipsiți de creier. Este o bătaie de joc. Păi este Deci și nu există nicio diferență între a ucide o vacă și a ucide o varză. Este aceeași crimă. Este și o programare repetată de câteva generații încoace a acestui aspect social și oamenii l-au luat ca atare și s-a creat mila în ei. De exemplu, cu cât un om mai mult stă în sistemul social, integrat și inoculat cu ideile sociale, cu atât mai mult va face conform lor. Am fost la o doamnă în Connecticut acum o săptămână și am vizitat-o. Avea 7 găini, ca tai maxim le permite să aibă acolo, într-o mică cutie, la curte, și a murit o găină. Și eu mă întrebam, mă gândeam că o să mâncăm găina în seara aceea, era sâmbătă. Și a spus că nu a îngropat-o, că i-a fost milă să o taie.
Și mi-am dat seama de nivelul, chiar și în clasele superioare ale societății, la care s-a ajuns de... Nu mai au curajul și au o milă foarte profundă vis-a-vis de animale care sunt destinate să ajungă într-un regn superior. Da, această milă nu este reală. Este un program, pur și simplu un fișier virtual. Nu este reală această milă. Da, e foarte bun, adică Este- cum ai spus acum, un fișier virtual. E foarte bună. Deci este ceva pur și simplu atașat minții umane, nu știu dacă m-am exprimat corect. Depinde acum din ce gramatică, după gramatica de la 1600 și toate legile care au fost modificate. Este un fișier atașat. Mila nu este reală, ținând cont de faptul că fiecare celulă din interiorul corpului unei ființe umane se luptă pentru supraviețuire. Se sacrifică, Corect. are de transmis un program, are o responsabilitate. Corect. Nu știu cum este posibil ca o ființă umană să simtă milă atâta timp cât fiecare celulă din corpul său și fiecare structură microbială luptă pentru supraviețuire. Luptă să susțină, să mențină acest sistem care este ființa umană, acest sistem complex. Nu, este un fișier atașat care nu are nici o legătură cu ființa umană. Mila. Vorbim despre conștientizare, vorbim despre a nu ucide din plăcere, vorbim despre a nu ucide din divertisment. Acestea sunt cu totul alte idei. Nu înțeleg. De fapt, acești oameni care simt această milă falsă, pentru că e o milă falsă, nu sunt altceva decât sinucigași. De fapt, sinucidere scrie pe acești oameni. Oamenii sunt îndemnați prin toate aceste ideologii să se sinucidă și să își educe copiii să se sinucidă. Iar această sinucidere nu reprezintă crimă în adevăratul sens al cuvântului, ci reprezintă această limită între a fi viu și a fi mort. Adică în această limită, pe această linie cum să spun eu, a unei supraviețuiri atroce, pur și simplu o linie între viu, nici mort, dar nici viu, nu știu cum să spun. Știi, ca în basmul românesc, nici călare, nici pe jos, nici îmbrăcată, nici dezbrăcată. Deci asta este ideea, da? Pentru că altfel, astfel, păstrat în această simțire, în această atitudine, omul este lipsit de orice inteligență volitivă. Și aceasta este ideea. Pentru că creierul nu funcționează, omul este letargic. Consumă cereale de mii de ani, cereale care conțin oxalați, fitați și 80% morfină. Despre ce vorbim? Despre ce milă vorbim? La un om care este sedat de generații. Despre ce milă este vorba? Despre ce? Nu, este doar o iluzie. Da, mulțumesc. Mă bucur că am reușit să abordăm întregul subiect pe care eu l-am creionat și chiar cu mult mai mult. Am depășit cu 2 liniuțe. Dar, da, da. Gabriela, Dar știu, a ieșit un contur. Toate acestea este un contur acolo pentru cine știe să-l observe. Gabriela, știu că ai adică o imensă cercetare asupra vieții naturale și ai văzut toate procesele care se întâmplă în natură, cum crește și capra și morcovul și cartoful. Mhm. Până la urmă, Nu, omul nu am astăzi... asistat la nașterea unui morcov, dar despre căprițe pot să spun foarte multe lucruri. Nici cartoful nu mă interesează cu amidonul său rudimentar. Noi nu am evoluat din cartof, asta cu certitudine. Dar da, despre căprițe îți pot spune lucruri foarte, foarte interesante și foarte importante.
Ne întreabă oamenii în YouTube care ar fi sursa principală de carne pe care tu o consumi și care te înzdrăvenește pe tine. Eu sunt carnivoră și sunt din totdeauna. Nu știu dacă toți acești astrologi au observat că planetele, care sunt în esență semne zodiacale, poartă nume de animale și nu nume de plante, adică să fi fost, de exemplu, în loc de Neptun, Mărar. Știți? Adică toate semnele zodiacale poartă nume de animale. Eu sunt carnivoră, sunt leu cu ascendent în leu și nu există altă formă de hrană. Așa am evoluat în era paleo și a fost era completă și salvarea noastră. Orice carne păscută. Orice carne păscută. Este foarte important ca acel animal să fie păscut, să fie împământat și el să se hrănească cu toate plantele de care are el nevoie. El este cel care realizează echilibrul în interiorul organismului său. Deci consum orice carne păscută. Eu vă spun ce consum eu nu pot să dau vreo indicație de niciun fel. Știu că ai un colocviu al aleșilor pe 29 septembrie, deci în 2 săptămâni. Da. Ce vei prezenta acolo și unde îl găsesc oamenii? În 29 septembrie voi vorbi despre modul de viață paleoregesc, despre ceea ce reprezintă conceptul de ketogen și dietă ketogenică. Informațiile sunt expuse pe pagina de Facebook și în grupurile pe care le gestionez, pe Telegram, în Cuvântul Viu și Știința Moșon. La un anumit moment, deschid o mică paranteză și o închid repede, am considerat că sunt mult prea diferită și că subiectele pe care eu le abordez nefiind expuse în România, vor rămâne suspendate. Fapt pentru care am început să caut oameni, categoric, nu din România, pentru că în România am spus că am înțeles cel puțin de 4 ani că nu am cu cine să vorbesc. Am început să caut oameni din întreaga lume care vorbesc aceeași limbă ca și mine. Și am descoperit oameni absolut extraordinari cu care mă voi întâlni în curând și voi împărtăși din aceste întâlniri și medici extraordinari care au avut puterea să se desprindă de sistemul medical și de dogma medicală care vorbesc despre lucruri cum este, de exemplu, acest concept de diabet hepatogen. Care este legătura dintre ficat și diabetul de tip 2? Noi am explicat glicația, însă sunt concepte absolut revoluționare. Sunt oameni în această lume, nu sunt singură pe lume, nu suntem singuri, eu cel puțin nu sunt singură. Discut astăzi cu oameni care au teorii și au realizat cercetare, experiență și expertiză independentă de o asemenea manieră încât pur și simplu întreaga medicină se poate prăbuși la un anumit moment fără să mai rămână nimic din ea. Iar lucrul acesta este extraordinar pentru mine, da? Faptul că nu mai sunt singură pe lume și cumva ceva se întâmplă cu România, pentru că nu știu de ce în acest spațiu nu reușește să pătrundă această informație, dar iată, există eroi ca tine, nu? Pentru că într-un asemenea context tu devii un erou și ce poate fi mai frumos. Știi că este o vorbă în popor, decât codaș la oraș, mai bine în satul meu fruntaș. Știi? Asta.
Gabriela, ești o reală enciclopedie pentru oameni, venită din sânul naturii și te-ai întors către ea să-i dai ce ți-a dat. Îți mulțumim foarte mult pentru toată experiența strânsă, verificată, dobândită și împărtășită pe care o ai pentru oameni, că tot timpul ești mult mai generoasă decât ți se cere. Și văd asta la fiecare emisiune, că scoți din niște taine foarte adevărate pe care le studiez și eu facultativ în timpul meu liber, din vasta cunoaștere a ce înseamnă realitatea medicală, nu neapărat cea convențională. Și ești o surpriză pe care mulți oameni o caută să-și schimbe macazul pe care ei îl au. Și pentru Înseamnă că asta nu vei lipsi de la cursul din 29 septembrie, pentru că vei deveni expert, nu va mai fi o cercetare facultativă, cum spui tu. Îți trebuie cel puțin 3 cursuri de paleoparantropologie și paleogerontologie și geriatrie cu mine și devii expert, pentru că toată această informație, în primul rând că este sedimentată și între atât de bine conceptual pietrificată de moșonul, încât am, iată, un suport, un piedestal pe care să mă ridic pe vârfuri și să văd lumea dincolo de orizont. De aceea, dacă dorești să participi cu noi la cursul din 29 septembrie, cu eu cea mai mare plăcere. m-aș bucura foarte mult să fiu martor și susținător și observator acolo, însă anul trecut vorbisem de o tabără în Madeira care n-ai mai onorat-o și o să fie atunci în această perioadă, deci din păcate nu pot să fiu, dar poate pe la anul, luna septembrie, gândim un plan și îl Adică stabilizăm vrei și să, îl... vrei să încheiem emisiunea cu ideea că eu sunt dezonorantă. Nici de cum, nu, ai avut alte planuri și acestea au fost importante pentru tine, deloc. În concluzia concluziilor pe care o tragem în această seară, În vara 2025, începând din mai, de la mijlocul lunii mai și până în septembrie, voi realiza aceste retreat-uri cu un număr redus de oameni cu care să pot lucra într-adevăr și cărora să le pot uh, oferi tot timpul meu. Nu vreau să lucrez cu grupuri mari, oameni care vor experimenta ce reprezintă reconstrucția microbiomului, ce reprezintă o dietă paleoregească, ce înseamnă grăsimea vie ancestrală, sarea ancestrală și tot ceea ce reprezintă acest mediu de viață. Pentru că, atenție, apusenii sunt un spațiu care vorbesc paleoparantropologia. Oamenii din Apuseni au foarte puține legume și fructe la dispoziție pentru că temperaturile și natura este astfel constituită. Încât omul de aici este un om care se hrănește în mare parte cu, cu grăsimi și produse animaliere. Deci, cumva, apusenii au fost profesori paleoparantropologi pentru oamenii care au trăit la munte. Și aceste condiții nu le-au permis cultivarea legumelor în același mod în care, de exemplu, natura permite cultivarea acestor legume în regiunea Moldovei. Pentru că și eu vin de acolo și știu ce reprezintă fructul, știu ce reprezintă leguma și știu că, într-adevăr, acolo este țara fructelor și a legumelor. Este în Apuseni sunt doar câteva fructe, merele și prunele, dacă se fac în anii respectivi, iar pământurile sunt și relieful este într-atât de jucăuș încât rare sunt acele porțiuni plate pe care într-adevăr omul poate cultiva legume. În plus, temperaturile nu permit. De exemplu, în Apuseni roșiile nu pot fi cultivate afară, iar eu nu consum plante obținute în solar.
Deci, cumva, mediul a fost profesor pentru oamenii din Apuseni și eu, la rândul meu, am învățat și eu de la ei. De aceea învățăm de la ei, învățăm de la natură și profesor ne va fi Apuseanul și spațiul apusenilor, uh, pentru că e foarte important să știi. Nu știu dacă, cât am fost eu de onorabilă sau de onorantă, ideea este că am avut o calitate, cel puțin una și jumătate, aceea de a fi elev atunci când trebuie să fii elev și de a fi profesor atunci când trebuie să fii profesor. Și lucrurile acesta, această matematică, oarecum intuitivă, mi-a fost salvare pentru că tot ceea ce dețin pentru că a venit la mine. De aceea oamenii vor veni în Apuseni și abia aștept să încep aceste retreat-uri. Deja s-au înscris oameni. Câte Numai zile vor dura? te rog să repeți. Câte zile vor dura? Nu mai mult de 7 zile. Ok. Un grup trebuie să... Nu poate sta mai mult de 7 zile, 6-7 zile. Omul trebuie să înregistreze o schimbare și să fie capabil să observe schimbarea care are loc în el. Ori pentru asta am nevoie de 3 zile, pentru că după 3 zile se începe să se întâmple miracolul. Deja la a 6-a zi suntem pe un alt nivel și eu, dacă am la dispoziție 6-7 zile, pot oferi omului imaginea. Deci este foarte important ca omul să observe, el să vină din observarea sa schimbarea, da? Nu voi fi eu, nu vreau să fiu eu cea care îi induc omului că într-adevăr se simte mai bine sau că este mai energic sau că într-adevăr s-a întâmplat ceva cu pielea, cu strălucirea pielii sau... Nu. Deci omul este cel care trebuie să observe. Ori pentru asta e nevoie de timp. De 7 zile, dar nu mai mult de 7 zile, pentru că mai sunt și alții. Și trebuie să mă odihnesc și eu și în tot acest timp trebuie să am grijă de animale, pentru că e iarăși un lucru absolut extraordinar pe care te învață să-l apreciezi acest mod de viață. Este simbioza. Eu, în esență, trăiesc în simbioză cu aceste animale. Un concept care nu se studiază în România pentru că populația este modernă și pentru că omul înțelege că trebuie să trăiască în modernitate, dar el nu poate supraviețui, nu poate fi sănătos dacă nu este în simbioză cu natura și cu animalele. Ce reprezintă acest concept de simbioză, cum se realizează transferul de microbiom, asta este altă discuție. Și să le reamintim că și înămolirea, și împământenirea, și mediul în care tu trăiești pentru fiecare care va veni la retreat va fi o oază de binefacere trupească și evident ca efect sufletească. Mai ales că avem foarte, foarte aproape de noi cetatea Ardeului, care este una dintre cele mai importante, de fapt este cea mai importantă, însă nu vreau să supere dacii. Știți, avem mai multe tendințe în România, așa cum este veganismul, este și dacismul în România, tot un fals. Da, într-adevăr, cetatea Ardeului este vorba despre Arda, adică tot ceea ce a fost dat ca să fie artă, adică word, adică cuvânt. Și această cetate a Ardeului, prin construcția sa de denumire, comportă o lingvistică care aduce o lămurire extraordinară asupra ceea ce reprezintă uh, arda poetica genetica. Art, poetica, genetica, ceea ce reprezintă neamul nostru și logosul nostru românesc. Și sunt, de asemenea, multe alte puncte extrem de atractive, istoric, cultural și, bineînțeles, de neam aici în Apusenii de poveste.
Gabriela, imense reverențe și multe gânduri de bun, de bine, de sănătate pentru tot ceea ce tu promovezi, pentru toți oamenii care vin și vor veni să lucreze cu tot ceea ce tu ai de împărtășit. Îți mulțumim enorm pentru a ta ofrandă Mulțumesc și eu. și consacrare pentru bunul mers al cosmosului, încât oamenii să primească lucruri de calitate cum tu dăruiești și în continuu te dezvolți și pentru binele tău cât și binele aproapelui tău, care este un principiu suficient de mare în religia în care ne-am născut, să facem altuia ce vrem ca el să ne facă nou. Și tu asta faci neîncetat, iar pentru asta ești un om care ne inspiră, care ne stimulează să facem schimbarea macazului în lumea noastră interioară și îți mulțumim pentru toate aceste lucruri. Mulțumesc și eu. Pe curând. La revedere, prieteni! Mulțumim foarte mult pentru întrebările voastre, o să mai răspundem după aia în coment. Cu Gabriela vă puteți vedea pe 29 septembrie la Colocvul Aleșilor, cât și pe canalele ei de Telegram, Cuvântul Viu și Știința Moșionică, cât și pe canalul ei de YouTube și de Facebook. De asemenea, are foarte multe lucruri extrem de ajutătoare pentru cel care vrea să-și îmbunătățească, cum am făcut și în această seară, condiția lui interioară, și spirituală și fizică. O seară bună, prieteni, și să ne vedem cu bine. La revedere! Scuze, a durat